Baba de 4 martie, sora Iernii. Era odată, într-un sat de munte ascuns între păduri de brazi și stânci înalte, 9 surori bătrâne. Oamenii le spuneau babele, pentru că fiecare purta pe chip urmele anilor și pe suflet puterea vremii. Nu erau femei obișnuite. Ele hotărau când pleacă iarna și când vine primăvara. Cea mai mare deschidea porțile primăverii în ziua de 1 martie. A doua aducea veselia în 2 martie, iar a treia purta vântul și furtuna în 3 martie. Dar în ziua de 4 martie venea rândul celei de-a 4-a surori, baba Iernii. Baba a 4-a era cea care iubea cel mai mult frigul. Avea obrajii roșii de ger și mâinile reci de zăpadă. Nu voia să plece iarna și păstra mereu în șorț câțiva fulgi înghețați ca amintire a anotimpului care se sfârșea. În dimineața zilei de 4 martie, baba privea munții și ofta: "Încă puțin să mai stea iarna mea." Și atunci, peste sat venea uneori un val de frig, o ninsoare ușoară sau un vânt rece care îi făcea pe oameni să-și strângă hainele pe lângă trup. Copiii se mirau că ninge din nou, iar bătrânii zâmbeau și spuneau: "Asta e baba a 4-a, nu se îndură să plece iarna." Dar baba nu era rea. Ea doar pregătea lumea pentru căldură. Fără frigul ei, oamenii nu ar mai fi simțit bucuria primăverii atât de puternic. Se spune că într-un an, când a văzut ghiocei ieșind prin zăpadă, baba a 4-a a zâmbit pentru prima dată. Atunci a înțeles că iarna trebuie să plece și că viața trebuie să meargă mai departe. De atunci, frigul ei nu mai ține mult, doar cât să amintească lumii de puterea anotimpurilor. Bătrânii spun că dacă în 4 martie este frig, omul va fi puternic și răbdător tot anul, iar dacă este cald, înseamnă că baba a început să accepte venirea primăverii. Și astăzi, spun poveștile, baba Iernii încă stă pe crestele munților, ținând în palme ultimul fulgi ai anotimpului care pleacă.